Ce vă atrage pe voi la un băiat? Să fie înalt. Înalt. Să nu fie alfa male, sincer. Și fan Andrew Tate. De ce vă atrage pe voi la o fată? Caracterul de obicei. Curul și țițele. Mai ales cum gândește, asta e foarte important. O să fie albă, preferat. Cancel. Și acum ce ți se pare ție că le atrage pe fete la noi? Pula și ea. Pentru primul date mi se pare un must să plătească băiatul. Să fie foarte asumat. Să știe cum să vorbească. Fizicul. Sincer, loial. Bruneți, ocăprui în general. Cum s-a uitat și-a imaginat deja. Să fie bruneți cu ocăprui. Ce vă atrage pe voi la un Vreau băiat? să jur că e genul ăsta. Ochii. Ce gândește? Ce gândești? Pe gură. Ce gândești? Mai că ce ai în cap? Ce ar trebui să aibă în cap? Păi asta trebuie să știi tu, nu mă întrebi pe mine. Păi, dar nu vorbim despre mine acum. Vorbim la mine. despre mine? Sunt la test acum? Da. Nu am învățat pentru astăzi. Păi nu. Dai notă proastă? Nu îți dau eu răspunsul la ce trebuie să știi tu. Sunt convins că ați avut parte și de băieți un pic mai toxici. Posibil. Tu ai avut clar. Te rog, preia legătura. Pe la poliție am ajuns. La ce oră? Pe la 4-5 dimineața, așa? 3 era. Da, cu amenzi? Dosar penal. Bătăi? Dosar penal, bătăi, cuțite. Stai puțin, că ce m-a atras la el, teoretic n-ar trebui să mă mai atragă. Posesivitate. Unde pleci? Cu cine pleci? Da. De ce nu pleci? știi? De ce nu-mi zici când mergi acolo? Cea mai importantă să nu fie alfa male. Să fie beta mea. Să fie fraier, să fie Nu, nici să fiți voi, frate. Fiți voi. Noi? Da. Voi. Nu voi. Nu noi? Nu? Trebuie să fii tu în esență. Vorbesc cu tine de acolo, băiatul care te vei uita. Băiatule, Da. fii tu. Ai emoții. 7 rog. Eu nu vreau public. Salut! Salut! Baga sunt! 56! Bă, nu ne mai hărțuiți, băi, nu ne mai hărțuiți, lasă-ne în pace. 56! Bă, ți-am zis să nu mai hărțuiți, mă, femei pe stradă, nesimțitule! Scuze. Știi că nu pot să mă abțin. Cu cine a fost eu împreună mi-e rău. Strâmb și gras și fidoși! Bă, le-ai visat pe toate. Unde te scoate? La colț! Uite pe bordură aici. Uite mai ieșea pe bordura asta. Am pus și la cruciu de gunoi și a spart minte cu el. Latră tu! Ce vă place vouă? Ce vă place vouă la fete? Ce vă atrage pe voi la fete? Caracterul de obicei. Da, mă, să fie de treabă, asta vreau de la o fată. Da. Mai ales cum gândește, asta e foarte important. Da, și să ai ce să vorbești cu ea. Exact. Să nu fie frumoasă. Urâtă, ultima urâtă, dar Și superioare, foarte important chestia asta. da, neapărat măcar un liceu, un doctorat. Măcar 10 clase. Beți Red Bull, beți mult Red Bull. Sponsoras. Ia, fii atent, bro. Ia zi-mi tu mie ce te trage pe tine la o fată. Curul și țițele. Și a plecat. Și a plecat. Și la comportament ceva sau... Nu, și nu mai contează. Și acum ce ți se pare ție că le atrage pe fete la noi? Pula și ea. Ce te atrage pe tine la un bărbat? Bacu. Bacu? Să fie luat. Să fie luat. Facultate? Facultate? Doctorat? Nu neapărat. Să fie de la prof, DR, ING, să aibă 7 titluri. Cât mai multe, da. 3 rânduri acolo. Măcar să n-am pus să citesc numele, că trebuie să citesc toate Deci titlurile. nu mai contează ce nume are. Dacă are 3 rânduri acolo, nu mai contează. Ești împreună cu o fată, nu? Și să o scoți numai la benzinărie. Dacă vă iubiți și dacă vă iubiți, ce treabă are? Dacă ești în Băi, benzinărie dar sau par- ieșiți la... Băi, ieșiți în în Aia curând, zic. stele. Numai la Hai mă că și la benzinărie ai loc acolo, stai la țigară, iei un suc. Ia zi, brother meu, ce te atrage pe tine la o femeie? Bă, Curul, în principal curul. curul, primul lucru, al doilea lucru fața. Man of culture. Și dacă e acum să luăm la față, gen ochi, buze, păr, da. Vezi că buzele Păr, uite, Bă, vezi că păr. ar fi bine să aibă Păr. Pentru primul date mi se pare un must să plătească băiatul, gen își dă silința. Da, deschide ușa la mașină. Deschide ușa, dă-i o floare, spune bună dimineața, floarea mea. Să aibă ceas pe mână. Dar să știe să-l citească. Citeți. Aoleu, și să nu fie alfa, Alfa mail, să vândă cursuri, să facă bani, să fumeze trabucuri, să zică, mă, da, eu nu prea ies cu fetele așa când n-am timp, maxim, că rest fac bani, fac așa. Cringe să vă iasă chestia asta din cap. Doamne, e foarte cringe, e foarte cringe. Cu ce începem? Fața, în primul rând. Cum vorbește, Da? cum se comportă. Da. Nu, chiar am avut treabă cu femeile la viața mea și Cu câte? chiar contează. Peste 10 să zic, la număr. Mie nu-mi plac alea mai mari așa, plac mai slim. Fosta mea a fost un model. Eu n-am ieșit la date-uri, chiar am și plătit la un moment dat. Femeie independentă. Da, Matroana. da, am plătit unui tip. De exemplu, uite, La cine uităm? ne uităm la... La bordură, da. Da. Eu să nu merg pe margine. Eu am o Uite. Uite, te muți tu pe dreapta, mergem noi așa. Ce să mai zic, niște greutățile vieții în viață m-au făcut să cară mai mult decât ar trebui să duc. Gata, hai. Și să dai like.
Și subscribe. Și subscribe, da. Și clopoțel. Bravo, șef.